Salutare tuturor și boxer! Bine v-am regăsit la un nou videoclip. Adică nu, primul meu videoclip cu boxer. Brostă de apă. Deci da, după ce am dat eu la postare, nu știu dacă ați văzut, m-a citit titlul că o să fac videoclip cu boxeri. Am de vreo 12 minute, cam așa, dar în primele 4 minute voi vă arăta ce fac boxerii zi de zi. Deci da, hai să începem. Asta nu zici că fără biton. Nu zici, să uite la mama mea. Uite și tu. Lol. Adică mă refer, da. Mama mea se duce în grădină și boxerii vin după ea. Ceva normal. Nu, de alea crochete mai bune decât i-am dat eu în trecut. Așa, preîntins. Da, duce în grădină. M-am preîntins. Da, acum s-a băgat pe ce nu mă bag și eu. Mă bag? Bro, de-abia se vede. Se duce la găiniște, dar nu prea sunt obsedat de găini. E prima dată când face asta pe ziua de astăzi. Bă, nu rupeți plasa. Bro, nu rupeți plasa. Rupește plasa. Poate să dă dintr-o dată eco cu piciorul în ecran. Da, nu știu ce fac ei aici. Da, mă bag și eu după ei. Hai că da, mă bag. Odată chiar am făcut asta. Uite, pe frumoși. Boxerul? Bro, ce trecut ăsta pe lângă mine. Uite, el se uite ce face în grădină. Le-i place să stea la TV. De la găincară. Ia, hai să vedem să accelerăm modelul. Pentru că știe jocul, nu-i joc ăsta. Dar încă n-am ajuns la partea 3, cred că o să fac mai, adică la, cum se spune, al 4-a minut. Nu partea 3-a. Cred că m-a părăsit România. Bro. Uite-l. Uite-l că se uite, uite-te la cameră. Băiatul, uite-te la cameră. Uite-te de boxer. Vino aici. Dar nu vrea să vină. Să uite și el. Acum. Uite. Uite-l, mă, uite-l. Bă, s-a speriat. Știu ce s-a speriat, că a luat papucul. E, da. Nu știu ce frumos e. Frumos. Da, și pe ăsta, lângă gel, trebuie amândoi să dați căciai mângâiere. Nu de alta. Altul vine la mine și mă ceartă. Mă refer, nu prea mă joacă cu nimic, cam așa. Boxeri! Boxișori! Bă, ăștia stă numai pe aici. Cred că pun stop la filmare. Și da, revenim imediat. Am vrut să zic că revenim imediat. Aștept numai să iasă de acolo. Să văd să mai facă altceva. În sfârșit a ieșit și Eco. Eco e bine să-și afară. Îi arde branul. Hai că îi arde dacă-i. Îmi bate soarele în blan. Bă, uite ce a făcut aici. Aici era iarbă. Bă, de ce ați făcut? S-a stupe măcar. O spă? Da. Stai. Ia să stupă. Dar nu o să fac asta, îmi trebuie să fac videoclipul de boxeri. Bro, nu vine să cred. Bro, lui ăsta-i frică, nu știu ce. Lord, e frică, adică lui. Bă, nu mânca lemne. N-ai voi. Acum nu mă mănânc. Da. Frate. Bro, cât de aproape stă. Să uităm. Bă, dar s-a băgat înapoi și acum e de-abia 5 la minut. Deci da, accelerăm
modulul, cum am zis. Da, am cerut modulul, acum vine după mine, vine după mine. Wow! Frate, vine după mine. Hai și trăiesc. Bro, ce aveți, bă? Ne, nu întinde coada. Brosi, ați văzut asta? Brosi ceartă. Da, nu vine să cred. Nu vine să cred să ceartă. Mă refer, nu știu dacă ați văzut, nu mai a făcut ceva eco că lor a rătrat. Adică el a făcut ceva că el a rătrat. Da, nu știu ce se întâmplă. Deci da, nu-i rău. Nu-i rău, adică mă refer, nu-i rău el. El nu este rău. Numai eco i-a făcut ceva, cred că a sărit pe el. Și a zis să nu mai fac așa. Adică cred că l-a certat pe eco. Asta mă băineală, dar de fapt el nu este rău. El nu este rău. Dacă nu era rău, nu trebuia să alergi după mine. Cam da, nu e rău. Așa face, la măcar s-a auzit glasul lui. S-a auzit glasul, vedeți și voi glasul eco. Adică nu lui lor. M-am încurcat. Bro, nu mai alingeți, bă, papuci. Frate. Bă, trebuia să fac ceva. Da, să alergăm. În primele 8 minute mai alerg. Bro, vine. Eu acum mi-e greu, vreau să alerg. Bă. Bă, nu mai sări, bă. Nu întinde coada. Bă, acum te-am văzut bine. Și clar că pe eco ai făcut ceva. Ai vrut să-l agăți. Acum mă refer să-l agați așa, dar să nu-l măștim. Nu vine să cred. Uite, vedeți că se ceartă. Vedeți? Se ceartă. Motorii față se ceartă. Da. L-a certat pe eco, evident. Evident. Nu știu. Da, m-a părăsit din nou româna. Bă, ați văzut cum l-a... Stai, nu știu dacă s-a văzut cum l-a târât. Da, în pauză și mă duc la ei. E încă mai și cealaltă de atunci când v-am arătat eu. Hai mă duc la ei. Bro, deci nu vine să cred că se... Bă, deci, acum pe bune. Gata, stop. Nu întind... Bă, eco. Da, nu, gata. Nu mai văd ce... Vă dau pană. N-ai mică. Bro, nu mai vă certați acum pe bune. Nu mai vă certați că da, se întâmplă ceva mai rău. Frate, este ceartă în continuu. Wow, gata. Stai, le dă din coadă? Stai, dă din coadă? Asta înseamnă că le place ceartă. Mă refer că, da, se joacă. Se joacă amândoi. Așa sper. Bă, dar nu prea mai dă din coadă. Hai bine, o să bag eu o schemă. Acum, în curând. Ei, da, schema era ca să... Bă, bine! Da? Bă, ce m-a speriat. Bă, ia că la reg pe lor. Nu știu dacă ați văzut cu boxa aia albă, adică cu boxiuța aia albă. Aia câinele ăla alb, când am postat eu videoclip cu ei și cu boxa aia albă, era mama lor. Și cam așa are comportamentul mama lor, are comportamentul ca lui Lord. Deci Lord a moștenit comportamentul mamei sale. De-aia am moștenit, cred că iubirea, adică mă refer, da. Ăsta stă la mângâieri. Cam asta înseamnă pentru el. Bro, deci da, stop. Uite, stai aici.
Bro, sughiță, lord. Nu știu dacă s-a auzit pe filmare. Bro, a pățit ce asta e. Da, nu mai sugit. Se auzea. Asta mănâncă după jos. Nu, voi. Deci da, punem pauză iarăși. Și da, cam atâta cu ranul, adică cu videoclipul, cu partea care fugeai. Deci da, încep în următoarea parte, în următorul joc. Gata, să ne întorc de la mâncare și o voi fi găsitor. Când vom juca face ascundere, ați înțeles? Ok, deci eu număr acum, pun pauză când o număr și hai. Cine nu-i gata, îl iau cu lopata. Hai. Ce se aude? Ce? Bam, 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 l-am găsit pe Eco. Ecolanul. Bă, da, se vede că e pictat pe aici. Se vede că e pictat. Și pe Lord. Bro, a fost prea scurt, frate, a fost prea scurt. Nu, a fost prea scurt. Deci da, acum fugim iarăși de ei, dacă se poate. Da, se poate să fugi. Ah! Frate. Ăsta întinge coada mereu, ăsta e cum sar pe tine când fugi. Bă, aș vrea să... Bă, da, iarăși latră lor de la ei, cum nu știu ce are. Chiar nu știu să vă explic. Bro. Uite-l. Pa. Da. Deci cam atât cu acest videoclip. Eu sper că v-a plăcut. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și subscribe. Și noi ne vom revedea data viitoare. Pa!